Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod. Eu sunt Piroa și astăzi am revenit cu o colecție de la Mircea Anton în valoare de 270 de lei. Aceasta mi-a ajuns în 3 zile și haideți să începem. Avem 10 pachete de Piccolo. 1, 2, 3, 4, 5, încă 2, 7 și 3. 10 pachete de Piccolo. Avem 3 pachete de petarde cu 3 focuri din acestea cu 10 bucăți. Așa arată o petardă, roșie cu catran roz. Avem un pachet de turbo de la Cometa, așa arată, 0,6 grame per bucată. Avem două pachete de Mamba, 72 de grame per pachet. Avem 5 pachete de FS3-uri Fire Show, 2, 3, 4, 5 pachete, 3,5 grame, producție 2020. Și mai am și un set de circulițe, 1, 2, 3, 4, 5 și al șaselea, cam așa arată. Și o să revin când le așez. Cam așa arată colecția așezată într-un final. Vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și aș vrea să fac un mic anunț în acest videoclip. Dacă la acest video să strângem 50 de like-uri și 100 de subscriberi, undeva joi sau vineri o să apară colecție de like Opiro. Sau dacă se strâng acest număr de like-uri și subscribe-uri, videoul o să apară mult mai devreme. O să fie o dată aleasă de voi. Mulțumesc frumos pentru vizionare, a fost Piroa, la revedere!